Bună ziua, sunt profesor Osicianu și vă voi prezenta acum care sunt pașii pentru realizarea unui cont în vederea participării la concursul de matematică gratuit și online Proful de Mate. Selectați adresa noastră este profu112.ro. Aveți aici linkul Creează cont pe care îl accesăm. Urmează să completăm câteva date. V-aș ruga, în momentul în care completați aceste date, să folosiți numele și prenumele elevului corect, deoarece la final se va genera o diplomă în format online cu aceste date pe care dumneavoastră le introduceți acum. Să dăm, spre exemplu, să formăm un cont cu numele Popescu. Vedeți că scriu cu majusculă Popescu pentru că am avut cazuri în care copiii erau intrigați că diploma era generată cu litere mici Mariana. Să fie o adresă de e-mail validă, deoarece noi vă vom trimite pe această adresă tot felul de informări. De asemenea, dacă vreți să resetați contul pentru că ați uitat parola, nu puteți face acest lucru decât dacă dumneavoastră în acest moment tastați o adresă de mail, cum spuneam, validă. Să spunem eforie 1, 2, 3 around yahoo.com. Parola trebuie să conțină cel puțin 5 caractere. O scrieți din nou. Mai departe, este indicat să citiți termenii și condițiile cu mare atenție ca să vedeți ce presupune participarea la acest concurs și care sunt angajamentele pe care noi le avem față de dumneavoastră. După ce le parcurgeți, vă întoarceți la contul pe care doriți să-l creați, la pagina de cont, bifați sunt de acord cu termenii și condițiile, dacă sunteți de acord. Dacă nu, nu vă puteți crea acest cont. Accesăm Creează cont. Din nou se deschide o pagină în care dumneavoastră trebuie să fiți foarte atenți la ceea ce selectați. Să presupunem că elevul pe care îl înscrieți se află în clasa a 7-a, că este din județul Olc. Noi avem în baza de date toate localitățile din țara noastră și toate școlile care erau înscrise la Ministerul Educației și Cercetării până acum 2 ani. Deci, dacă cumva nu vă regăsiți școala, înseamnă că numele ei s-a schimbat de curând și aveți două posibilități. Ori să folosiți numele vechi, ori să ne trimiteți nouă solicitare să creăm o altă școală cu denumirea corectă. Să presupunem că localitatea este Radomirești. Vedeți, pe măsură ce scriem mai multe caractere, apar toate localitățile. Nu trebuie să scrieți până la sfârșit denumirea completă, pentru că puteți să o selectați imediat. În momentul în care vreți să selectați școala, aici am avut mari probleme, se întâmplă același lucru. Alegeți un cuvânt esențial în denumirea școlii dumneavoastră, de exemplu, școala numărul nu
știu ce școală este în această localitate. Să scriem Radomirești. Da, am găsit. Observați școala gimnazială Radomirești Olt. O selectăm. Repet, dacă nu vă găsiți școala, dacă e așa schimbat denumirea de curând, accesați acest link și automat aveți posibilitatea să ne trimiteți un mail cu datele școlii dumneavoastră. Apoi, opțiunea salvează și continuă. Iar în acest moment, contul dumneavoastră este creat. Vedeți aici în dreapta Popescu Mariana, aveți un tablou de bord. Dacă copiii dumneavoastră au participat la edițiile anterioare, în aceste câmpuri vor apărea rezultatele și diplomele care rămân în istoric pe tot parcursul desfășurării concursului nostru. Vă mulțumesc și vă invităm să participați la acest concurs. Bună ziua, sunt profesor Cătălin Osicianu și în cele ce urmează vă voi prezenta modalitatea de desfășurare a concursului Proful de Mate. Pentru dumneavoastră am creat un test demo, un test de elev de clasa 8-a pentru a prezenta, după cum am spus, modalitatea de completare a răspunsurilor concursului nostru. Accesat după ce vă creați cont în perioada 2 mai, după data de 2 mai 2016, ora 9, timp de o săptămână, după cum știți, puteți participa la acest concurs după ce în prealabil v-ați creat un cont. În momentul în care doriți să începeți concursul, se accesează linkul Participă. Va apărea lista lecțiilor aferente acestui concurs. Se accesează linkul Start Concurs. Undeva sus aici, observați, apare un banner care vă întreabă dacă sunteți siguri că doriți să începeți concursul în acest moment, dacă aveți timp suficient. Vă reamintesc că trebuie să alocați cel mult 2 ore pentru desfășurarea concursului. Accesăm OK. În acest moment concursul a început. Pe planul triunghiului dreptunghi cu catetele A, B, B, C se construiește perpendiculara. Eu nu vă voi da în cadrul acestei demonstrații răspunsurile corecte. După ce citiți prima întrebare, aveți posibilitatea să selectați unul din cele 5 răspunsuri ale primei întrebări. Să presupunem că dumneavoastră vă hotărâți să selectați răspunsul C. După ce sunteți convins că ați dat răspunsul bun, treceți la linkul Salvează și treci la următoare. În acest moment apare întrebarea a doua. Observați în partea de sus 2 benzi. Pe una se înregistrează progresul de întrebări, adică la câte întrebări ați răspuns din cele 60 la clasele 5-8 și 40 la clasele 2-4, iar pe a doua bandă, ca să nu intrați în panică, o bandă cu progresul de timp, cât timp a trecut și cât timp mai aveți până se limitează participarea la acest concurs. Observați, întrebările sunt foarte clar formulate, unele sunt însoțite chiar de imagini. Selectați unul din cele 5 răspunsuri, să presupunem că îl selectăm pe A. Aici am întâmpinat la etapele trecute diverse probleme. Unii elevi, în special la clasele 2-4, n-au accesat linkul Salvează și treci la următoarea și au accesat linkul Următoarea. Dacă se accesează următoarea întrebare,
ce se întâmplă? Nu se salvează răspunsul pe care l-ați bifat. De ce am creat noi aceste linkuri? Pentru că le creăm posibilitatea elevilor să se întoarcă, să revină asupra unor răspunsuri pe care le-au dat sau să treacă la următoarea întrebare așteptând un alt moment de a reveni la întrebarea pe care la care nu au știut să răspundă. Progresul de întrebări 3%, bifăm un alt răspuns, salvează și trec la următoarea. Intenționat am trecut la penultima întrebare pentru a vedea, ne interesează ce se întâmplă la finalul testului. Selectăm un răspuns, repet, aleatoriu în acest moment. Suntem deja la ultima întrebare, citim cu foarte mare atenție. Selectăm un răspuns. În momentul în care accesăm ultima dată linkul, salvează și trec la următoarea, apare o pagină în care putem vizualiza și revizui, dacă timpul ne permite, toate răspunsurile pe care le-am dat la cele 60 de întrebări. Observați, apar răspunsurile date, am posibilitatea de a modifica acest răspuns dacă m-am răzgândit și vreau să răspund altfel. De asemenea, în această listă se văd întrebările la care nu s-a răspuns. Eu am sărit intenționat peste aceste întrebări și putem răspunde. Uitați ce se întâmplă. Se deschide această pagină, mă hotărăsc asupra unui rezultat, îl bifez și dau salvare. Sunt trimis din nou la această pagină. Este ca o verificare la sfârșitul concursului. Am posibilitatea să-mi văd lucrarea și să modific pe aici pe acolo ce consider. La final, când sunt convins că lucrurile stau bine, trebuie să am grijă să urmăresc și progresul de timp. Atenție, când această bandă albastră ajunge undeva pe la procentul de 98-99%, trebuie să ne grăbim. În acel moment se trimite testul, confirm trimiterea testului pentru validare, da, și bineînțeles, proful de mate, să luat un punctaj mic, pentru că răspunsurile au fost aleatorii. Bineînțeles, mai avem și, să zic așa, o bibliografie, vedem de unde, cine a propus aceste subiecte la clasa respectivă, din ce capitole au fost selectate, cât timp a durat testul, câte au fost corecte, câte greșite, câte fără răspuns. Iar, la final, putem vizualiza diploma online și, bineînțeles, după micșorare cu un print screen, putem să o salvăm și ulterior să o imprimăm pentru a adăuga la portofoliu
elevului. Vă mulțumesc!